Știi la ce mă gândeam? Dacă eu nu mai am permis pentru că mi l-ai luat tu și tu nu mai ai permis pentru că ți l-am luat eu, cine dracu mai conduce mașina? Am eu planul B. Romică! Glezna! Colegul? Tu vezi și văd și eu? Da. Hoții e acolo.